Bună, sunt Olga Tempe și astăzi am ales să vorbim de ce greșelile noastre mereu se repetă. De ce greșelile mereu se repetă? Greșeala este un mod de a învăța cum să gestionezi o situație asemănătoare în viitor. Este o modalitate de a înțelege cât de iscusit ești în rezolvarea unei probleme. Este o oportunitate de a-ți pune mai multe întrebări. Dacă îți acorzi mai mult timp, vei constata care sunt punctele tale forte și unde mai ai de învățat. Dacă mai ești și suficient de motivat, vei căuta surse de inspirație și vei aplica noile metode atunci când va fi cazul. Perseverența ta va da roade. Și revin la întrebarea, de ce mereu facem aceleași greșeli? Fiecare știe cum se simte atunci când greșește. Este un sentiment de vinovăție plus frica de a-i răni pe alții. Ego-ul îți spune că nu ești suficient de bun și apare acea stare de neputință. Este foarte ușor să cazi în depresie și să nu mai vrei să faci nimic, considerând că pierzi timpul degeaba. Mulți dintre noi, când se confruntă cu o înfrângere, își dau un anumit răgaz pentru a se lamenta. Pentru unii poate fi câteva ore, zile, însă pentru alții câțiva ani sau poate toată viața. Unde greșim cu toții? Căutăm să rezolvăm problemele personale, folosind de fiecare dată aceleași strategii. Și haideți să vin cu câteva exemple, că așa informația se percepe mai ușor. Să presupunem că la locul de muncă șeful te-a numit incompetent și în loc să-l întrebi care este fundamentul concluziei sale și ce ai putea face diferit pentru a îmbunătăți situația, începi să te aperi. Dacă ai curaj, îl confrunți direct, dacă nu, îl vorbești de rău pe la spate. Și de multe ori se poate ajunge în punctul când demisionezi, rămâi fără un loc de muncă. Un alt exemplu. Partenerul tău face glume pe seama ta mereu în public și depinde de tine cât de cumpătat ești. Îi poți face scandal de față cu toată lumea sau poți aștepta momentul potrivit în privat. Ideal ar fi să-i spui partenerului tău că ție nu-ți plac asemenea glume, mai ales în preajma celorlalți, deoarece te face să te simți într-un anumit fel. Și vei repeta acest lucru ori de câte ori va fi cazul. Dacă de fiecare dată vei reacționa doar într-un anumit fel, rezultatul final va fi mereu același. Dacă alegi să rezolvi o problemă doar prin prisma traumelor tale, vei crea mai multă suferință. Înainte de a acționa, gândește-te care este rezultatul pe care ți-l dorești și ce impact va avea asupra celorlalți.